Bună ziua, dragi prieteni! Dacă ați fost alături de noi în ultimele 2 săptămâni, știți că suntem la finalul unei perioade în care am organizat o serie de evenimente satelit sub umbrela Săptămânii Verzi Europene, cea mai amplă acțiune dedicată conștientizării protecției mediului organizată de Uniunea Europeană. A fost o perioadă în care Gherila Verde a găzduit de la dezbateri, concursuri, întâlniri cu jurnaliștii, până la workshop-uri despre amprenta ecologică. Și totul în jurul temei centrale din acest an, și anume combaterea poluării. În timp ce România este pe ultimele locuri când vine vorba despre calitatea aerului, calitatea aerului din Suedia este printre cele mai bune din lume. Iar Suedia își menține rolul de lider în ceea ce privește acțiunile climatice, pentru că acest cadru climatic adoptat de guvernul suedez are ca obiective climatice atingerea emisiilor nete emisiilor nete de carbon până în 2045. Acest cadru este cea mai importantă reformă climatică din istoria Suediei, oferind în același timp condiții pe termen lung pentru afaceri și societate, aflată în tranziția către atingerea acestor obiective. Acesta este și motivul pentru care am ales să dedicăm evenimentul de astăzi exemplelor de bune practici privind combaterea poluării cu exemple de la companii suedeze. Invitații de astăzi sunt Per Forsberg, Managing Director de la Volvo Trucks România, Andrei Ivan, Project Director de la Skanska România, Monica Oprea, Country Communication Manager de la ABB și Laurențiu Boncică, Key Account Director East Europe Tetra Pak. Dragi invitați, bine ați venit! Trebuie să precizez că vom avea o tranziție și spre limba engleză în dialogul cu Per. So, Per, welcome to our event. Thank you very much, Nicoleta, and a pleasure to be here. So let me then share the before we start the presentation, I will address to all the speakers the same question. I will first tell it in Romanian and then I will translate in English. So, întrebarea scurtă pe care o voi lansa tuturor invitaților este aceea că pornim de la faptul că ne confruntăm cu problema poluării de mult timp și s-au făcut pași foarte mici de la conștientizarea publică până la politici publice. Cu toate acestea, rezultatele sunt pași mici, s-au făcut pași mici în timp, dar rezultatele sunt insesizabile. Trăim cu speranța că suntem martorii unui nou val în acest demers de reducere a poluării și vrem să vedem și să aflăm și de la invitații de astăzi ce e diferit acum și de ce va funcționa, sperăm, în contextul pandemiei. So, Per, I'm back to you and I will ask you the same question, that we have been facing the problem of pollution for a long time and small steps have been taken from the public awareness to public policies. But however, the results are almost imperceptible. So we are witnessing a new wave in this effort to reduce the pollution. What is different now? What do you think that in the context of the COVID pandemic, it will be different this time? Well, from very short, I think the focus from a lot of authorities, governments, as well companies have been put into to do something real, because we can see in the world that the world is changing. We can see the natural catastrophe. We can see the climate is changing. We can see that the ice is melting. So it's visible now. And now really people start to measuring. And of course, to get this change, it's all start with education. So people need to be educated. It needs to be in the culture to take care about the pollution and so on. So very short on that question. Thank you, Per. So indeed, people are more aware of the impact of the pollution, and probably with the people involvement, with the society involvement, things can be different. Thank you, Per. Monica Oprea, care crezi că este elementul decisiv în această perioadă și care ne poate duce spre direcția pe care o așteptăm de multă vreme? Bună ziua tuturor! Într-adevăr, pandemia și-a pus o amprentă, să zicem, fără precedent, aș putea spune pozitivă. La nivel global s-a înregistrat o scădere cu 7% a emisiilor de carbon față de 2019 din cauza declinului traficului aerian și terestru. În România mai sunt probleme
cum ar fi arderile necontrolate, aruncarea deșeurilor în locuri nepermise, lipsa colectării selective, care nu este deocamdată pusă la punct, însă avem și lucruri pozitive care s-au început și care se desfășoară. De exemplu, a crescut interesul pentru energia verde. Multe lanțuri, marile lanțuri de magazine deja încurajează și includ deplasarea cu mașini electrice, instalând stații de încărcare electrice și chiar furnizându-și energia din surse exclusiv regenerabile, unele dintre ele. Cred că sunt pași mici, dar importanți, care în viitorul apropiat își vor spune cuvântul. Mulțumesc, Monica. Aș adăuga la ce ai spus mai devreme și politicile care încep nu să se vadă, dar măcar să există o strategie de combatere a poluării la nivel de strategie națională. Laurențiu, cum vezi tu în momentul în care ne aflăm și tranziția către, să spunem, un demers în combaterea poluării? Aș începe prin a spune și să reiterez ce a spus și pe el. Da, efectele schimbării climatice, efectele poluării le vedem, se simt deja. Poate mai puțin în România, deși sunt vizibile, sau le conștientizăm mai puțin, dar tot timpul o criză ne aduce mai aproape de soluții și putem să accelerăm dezvoltarea, implementarea acelor soluții. Cred că asta s-a întâmplat anul trecut, dar cred că cuvântul cheie pentru a schimba ceva este mentalitate. A schimba mentalitatea, în primul rând, a oamenilor, consumatorilor, vorbesc consumatori mai ales că vin din industria de ambalaje, și mai ales parteneriat. Parteneriat plecând de la autorități până la consumatori. Ce spunea și Monica, inclusiv reciclare, colectare selectivă, o legislație poate mai aspră, dar clară și care se aplică. Așa că schimbările și criza ne ajută să accelerăm aceste schimbări, doar trebuie să există o schimbare și de mentalitate, un parteneriat și voință. Și cred că făcând aceste lucruri vom face această schimbare. Cu siguranță așa este, că e nevoie de un parteneriat între societate și factorii politici, însă efectele se văd, ele nu sunt comunicate poate suficient, pentru că, din păcate, 1 din 5 decese din România, din decesele înregistrate în România, sunt legate de factorii de mediu. Andrei, când vine vorba despre poluare, crezi că suntem într-un moment bun de schimbare a mentalității? Cred că avem o șansă mult mai bună decât până acum, pentru că avem conștientizare. Și după conștientizare mai avem acces la date. Datele nu ne mint și ne ajută să măsurăm progresul. Și cred că aceste două elemente ne pot aduce mai aproape de rezolvarea problemei. Mai este, cred, al treilea factor care personal mă bucură foarte tare, generația nouă care vine și își cere drepturile și își trag de mânecă părinții, prietenii și așa mai departe și nu acceptă lucruri pe care poate noi le treceam cu vederea sau generațiile anterioare. Și asta mă bucură și îmi dă speranță că there is hope for the future. Îți mulțumesc, Andrei. Per, now we are stepping back to the presentation, to your presentation. So yes, we will start now the best practices from Volvo. Can you see my presentation now? Let's. Very good. Not yet. Not yet. Okay. Not yet. Can you see it? Not yet, but Let me see. now, yes, it's starting to show. So yes, now we see the presentation. It's fine. The slides show as well. Well, Yes. Once again, then thank you for inviting me and to be able to take this opportunity to talk a little bit about the sustainability journey that Volvo Truck and the Volvo Group have started. So just to give you a little bit of background on the Volvo Group, and Volvo Truck is part of a major group as Volvo Group, and as you can see here to the right,
we have quite a number of brands in our portfolio, and Volvo Truck is under the Volvo Truck brand together with Volvo Bus and Volvo Construction. We also have some shared ventures and strategic alliances, and I will come back to one of them, which is recently created, Cellcentric. We are a global presence. We are all over the world, I would say. We have around 100,000 employees around the world, and the headquarters is in Gothenburg in Sweden, where also majority of the equipment is produced. As you all know, we have global challenges, and there is evidence of the climate change, that's for sure. We have a growing population, and we need to find other ways of doing transports and so on. And linked to that also, of course, one of the core values for Volvo is, of course, the road safety. And just as some figures on this, on the road safety, we have globally 350,000 million people dies in road accidents yearly. And that gives us a figure of 3,700 per day that is actually killed in road accidents. So we're working very hard to try to reduce this. And just as a reference on those numbers, it's equal, if you have 300 passengers in an aircraft, it's equal to 12 aircraft falling down per day. And nobody accepts that. So why would we accept that 3,700 dies in traffic? Linked to the safety, you know that Volvo invented the 3-point safety belt 1959. So in every car, in every truck, there is a piece of Volvo in this equipment. And getting into the environment, 1972, Volvo added environmental care as a core value into the core value that we have had since the start of 1927, which was quality and safety. And then there has been some steps going forward. We introduced the Volvo Environment Prize 1990, and we had the first carbon neutral vehicle manufacturing plant that opens again 2007. And of course, then different steps have been taken going forward. And the latest one, then Volvo Group commits to the goals of the Paris Agreement. And recently, we have just been confirmed that the Science Based Targets initiative has been approved by the group and the Paris Agreement. So that means that we are well set going forward. How we will then change all this journey that is related to the road safety and also to cut the CO2 emissions? Well, we have automation. This truck you see on the picture now, it's a truck that is operating in a mining and a site in Norway, and it drives by itself. There is no driver in it. And it's a few of those trucks operating in the site and in a confined area. And of course, that increases the safety and so forth. To be able to do that, we need the connectivity. If we don't have the connectivity with the units, we cannot control this. And secondly, we also can implement electromobility, and I will come back a little bit on that one later as well. But for sure, that cuts a lot of CO2 emissions if you can have a site on a construction site fully electromobility, both with batteries and of course with other solutions as well. We're taking the full responsibility then on the different transport needs. We have the hub-to-hub transport, for example, end-to-end network. And then, like I described before, the entire automated flows on the site where you can put actually completely driverless units and operate them with help of the connectivity. We are now seeing accelerating in the sustainable transformation, and we are going towards 100% fossil-free fuel. And this is the forecast that we see that the combustion engines will be phased out gradually up to close to 2040 and 2030. And we will have either by the electric propulsion with help of the batteries, of course, but also with help of the fuel cells, with the hydrogen fuel cells
charging the battery during the drive. We have also then alternative fuels, which is helping the two targets. And one of them are the liquefied natural gas trucks that we have. And if you run the liquefied natural gas today on biofuel, that means that this truck is more or less 100% CO2 neutral. And we also have a compressed natural gas alternative. I mentioned before the cell-centric company that Volvo and a partner of us has started, and we will then have some trucks running in operation by 2025, and this is to accelerate the rollout of the hydrogen-based fuel cells. And this will be for the two cell-centric shareholders, Call for Harmonized EU. Very interesting project. I'm very proud to be in a company who is forward thinking. Electromobility, the clean and quiet path to sustainable transport. And we have today a complete range of medium duty and heavy duty trucks proposed by battery and electric. And looking into what we'll see on the sustainability journey. We want to shape the world we want to live in, and of course this is a nice wording, but there also need to be activities and actions behind it. And I just picked a few of them that we have listed around this circle. And we need to take care about the climate. We need to have about the resources. We need to recycle and have zero waste and landfill, and of course the people to do it. So there is a lot of things on the different portions here that the company is engaged in currently. And just to give a little bit of good practice, here locally then, we have just recently started this energy management control, not control is the word, but it's the wrong word to say, but we have few activities related to this one, because with small steps you can actually do a lot of things. And first of all is to really start measuring what is going on with in your facilities and so on, and also communicate and follow up a lot of this into the teams, and run what is call it night checks, how much equipment is actually on during the night, and so on. So small things, and you can actually achieve quite a lot during this. Then here I have a film of sustainability, 1 minute film. We will put the link in the chat so you can have a look at the film later on. And by that, I say thank you for listening to me on this short presentation, and hope you enjoyed it. Thank you, Per. Indeed, we will present the short movie on the comment section on Facebook for those who want to watch it. I invited now the audience to watch. So thank you, Per, for the example. Indeed, the key factors for the success of these steps, indeed, it was also communication and raise awareness on these best practices is something we are doing today now. So thank you again. Mergem mai departe și îl invit acum pe Andrei Ivan să vedem și ce înseamnă sustenabilitatea promovată și strategia de sustenabilitate promovată de Skanska România. Andrei, dacă ești pregătit? Sigur, sper că se încarcă slide-urile. Da, este perfect. Te ascultăm. Ok. O să prezint în principiu în contextul proiectului la care lucrăm acum, ce facem noi pentru sustenabilitate. Skanska este o companie suedeză, ai menționat asta. Mulțumesc pentru invitație. Chiar mă bucur să fiu parte din discuția asta. Avem o tradiție de peste 130 de ani și ce ne-a bucurat foarte tare în ultimul an, și asta vreau să menționez pe slide-ul ăsta, este că am reușit de pe locul 20 în 2019 să facem un progres, să ne clasăm pe locul 17 în Fortune's Magazine, în Change the World.
Index, un index făcut pe baza datelor reale pe care companiile le raportează și asta ne bucură foarte mult. E o confirmare a faptului că tot ceea ce facem pentru sustenabilitate e confirmat, recunoscut. În contextul actual și noi ne-am aliniat ca și companie, ne-am angajat să reducem emisiile la jumătate până în 2030 și să devenim neutri, asta incluzând tot lanțul de furnizori până în 2045. O misiune foarte grea pentru 2045, având în vedere faptul că industria, clădirile în general sunt responsabile pentru 39-40% din emisii. Avem suportul Uniunii, e clar că asta e direcția, am asumat lucrul ăsta, îl discutăm în contextul în care susținem și obiectivele pentru dezvoltare sustenabilă. Am marcat aici cele 4 la care aducem un raport clar și raportăm progresul prin raportul anual. E clar că nu avem o planetă B. Asta e mesajul pe care îl primim, îl vedem, știm, îl conștientizăm și, prin urmare, cum spuneam la răspunsul de la întrebarea ta la început, e musai să măsurăm și să dovedim că facem un progres în direcția asta. Și asta facem prin proiectele pe care le dezvoltăm. O să menționez acum, pe scurt, despre Echilibrium. E unul din proiectele dezvoltate de Skanska în România, localizat la fabrica de glucoză cu gara Herăstrău, la intersecție. E un proiect care confirmă eforturile noastre de a susține dezvoltarea sustenabilă a clădirilor de birou. Și aici includem partea de certificări LEED WELL, ce confirmă progresul proiectului în sine, să fie mai eficient energetic, dar pe de altă parte și mai aproape de cerințele oamenilor care ocupă spațiile pe care le producem și le închidem. Iar oamenii și-au schimbat și din fericire, oamenii și-au accentuat cerințele pentru că nu mai e vorba doar despre un birou, ci este vorba despre un loc în care ei trebuie să satisfacă cerințele, nevoile de bază. Suntem foarte fericiți că, uite, în săptămâna asta am avut un exercițiu de evacuare și au peste 700 de oameni, roughly din ce am estimat, prezenți. E clar că eforturile de a oferi un mediu sigur pentru ei a dat roade, numai prin certificările pe care le-am luat, Well Health and Safety Rating fiind relevant în contextul pandemic, dar în general grija pe care o avem în a implementa cerințele WELL, spre exemplu, că sunt 10 criterii clare acolo, ce poți face pentru a spori confortul și a fi mai sustenabil atât pentru proiectul în sine cât și pentru ocupanți, e o modalitate foarte bună de a dovedi, nu doar a vorbi despre ce facem. Am pus aici câteva aspecte legate de comunitatea pe care o creăm, pentru că unul din pilonii de sustenabilitate pe care îi avem este în a ne angaja, în a aduce beneficii comunităților în care dezvoltăm proiecte. A doua fiind diversitatea și incluziunea în partea asta social și vedem foarte mulți oameni care apreciază eforturile concrete, nu doar faptul că ne place să povestim, am vrea să fim inclusivi, dar, într-adevăr, ascultare reală a nevoilor și implementarea lor. Ne bucură să vedem că oamenii vin bicicleta, trotineta, mai lasă mașinile acasă, ne cer mai multe stații de încărcare, fiind printre primii care am adus stațiile de încărcare în clădirile de birou și am încurajat chiriașii să facă tranziția. O facem și noi personal, prin puterea exemplului, și ne bucură să vedem tranziția. Apropo de ce vorbeam mai devreme, se întâmplă. Iar aici sunt câteva date extrase, nu o să intru în detaliu, dar este foarte important să măsurăm toate lucrurile astea și să le prezentăm. Conștientizare, e clară, trend pozitiv și din partea chiriașilor și investitorilor. Confirmările prin certificări LEED Platinum au fost obținut pentru proiectul ăsta, spre exemplu, dar și acest Well Health and Safety Rating. Iarăși, dovezi clare și ne bucură să vedem și reacția oamenilor care lucrează aici. În urma unui survey au apreciat și, într-adevăr, a ajutat la câștigarea încrederii și faptul că se simt mai siguri venind la birou. În principiu, datele despre clădirea asta confirmă ratingul pe care l-am luat, LEED Platinum, cu 30%
undeva peste 30% reducerea consumului de energie. Avem contractată 100% energie din surse regenerabile, ceea ce ne bucură foarte tare. Am făcut tranziția asta din noiembrie anul trecut, cu ajutorul colegilor care au înțeles că impactul din amprenta de carbon operațională este foarte important, pe lângă embodied footprint la care lucrăm cu lanțul de furnizori, dar e clar că toate soluțiile disponibile astăzi trebuie implementate astăzi și nu amânate. Asta e una din ele. Și pe water scarcity avem o problemă, nu la fel de mare ca în alte zone din lume, dar ajută foarte mult că reducem și consumul de apă cu 50% din soluțiile pe care le-am implementat. În contextul pandemic e foarte important și aportul de aer proaspăt, odată pentru confortul și sănătatea ocupanților, dar și pentru reducerea riscului de pozitivare cu acest virus. Am extras un slide unde prezentăm instrumentul cu care măsurăm exact unde suntem cu amprenta de carbon pentru clădirile noastre. Folosim One Click LCA, comparăm produsele din regiune și facem un soi de gamification pentru că ajută foarte tare la progres. Pe scurt, măsurăm atât embodied carbon din materiale și procesul de construire, dar măsurăm și de full life cycle, întregul ciclu de viață al clădirii. Să vedem cum putem ajunge mai repede neutri, nu neapărat să așteptăm până în 2045. Clar, musai până în 2030 reducem la jumătate emisiile și avem vești bune în direcția asta și de la producătorii de materiale, cum ar fi betonul, de exemplu. Sunt companii responsabile care și-au retehnologizat și și-au redus amprenta de carbon pentru produsele pe care le fac. Betonul fiind undeva la 50% responsabil cu amprenta de carbon embodied din proiectele noastre. Dacă măsurăm în continuare și avem cât mai mulți furnizori și concurenți care merg în direcția asta, o să ajungem mai repede la rezultatele pe care ne le-am setat ca obiective. Am vrut să fiu scurt ca să mai avem șansa să vorbim și după prezentarea slide-urilor. Mulțumesc mult! Îți mulțumesc, Andrei, pentru prezentare. Eu mă bucur că avem ocazia să vedem exemple de clădiri sustenabile și în România. Tot cu ajutorul Ambasadei Suediei la București am avut ocazia să prezentăm un astfel de exemplu din Suedia, din Johanneberg Park, așa că e o bucurie că, uite, astăzi vorbim despre clădiri sustenabile din România. Îți mulțumesc, Andrei. Mergem mai departe. Monica Oprea, îți poți pregăti prezentarea pentru a vedea care sunt eforturile în direcția sustenabilității făcute de ABB. Sigur că da, vă mulțumesc. Sper că se văd slide-urile mele. Se vede? Da, este în regulă. Așa. Deci îmi face plăcere să vă prezint astăzi, să vă spun câteva lucruri despre ceea ce înseamnă dezvoltarea durabilă sau sustenabilitatea la ABB și despre pașii pe care compania îi face în această direcție. În primul rând, cine este ABB? Este companie elvețiano-suedeză cu sediul la Zurich în Elveția. Este prezentă în aproximativ 100 de țări și operează printr-un număr de în jur de 105 angajați. Este o companie globală de tehnologie de vârf care stimulează transformarea societății și a industriei în scopul realizării unui viitor nu doar productiv, ci și sustenabil. Asta este unul dintre principalele noastre țeluri. Compania are o vechime de peste 130 de ani, a fost prezentă și pe piața românească de foarte mult timp, la început prin cele două companii, ASEA suedeză și Brown Boveri elvețiană, care au fuzionat și au format grupul ABB. Iar din anul 1992, ABB a fost prezent printr-o organizație, adică este prezent în România printr-o organizație locală. Principalele noastre business-uri sunt electrificare, acționări electrice, automatizări de proces și robotică și automatizări. Am lăsat slide-ul acesta în engleză, dar este unul dintre slide-urile mele preferate. Arată practic unde produsele și aplicațiile ABB se găsesc, în cât de multe domenii. După cum vedeți, autovehicule, iahturi, aeroporturi, centre de date, dar și pe Marte.
dacă vă uitați la ultimul punct, on Mars. De ce? Pentru că roverul Perseverance al NASA, cel mai mare vehicul trimis pe o altă planetă, este echipat cu cablurile ABB. ABB Way înseamnă nu doar performanță, dar și scop. Reușim creând valoare superioară, împingem limitele tehnologiei către alte niveluri și ne focalizăm pe transformarea societății într-un mod mult mai productiv, dar în primul rând și mai sustenabil. Dezvoltarea durabilă este prioritatea noastră. Punem accent pe o lume mai sănătoasă și asta este direcția în care mergem. Punem accent pe echilibrarea dintre nevoile societății, mediului și a economiei. Acest lucru îl facem împreună cu clienții și furnizorii noștri, pe care îi ajutăm să-și conserve resursele și să facilităm o societate cu emisii reduse de carbon. Totul se face cu integritate și transparență și o să vă arăt mai departe și cum. Deci, cum vă spuneam, ABB lucrează împreună cu clienții și furnizorii pentru o societate cu emisii reduse, economisind în același timp resursele și promovând progresul social. Pornind de la propriile operațiuni, facem totul pentru partenerii și clienții noștri. Vreau să vă spun acum ca și o aplicabilitate despre proiectul Mission to Zero, care este un concept generat de ABB, despre un ecosistem fără emisii de carbon și care să fie autosuficient din punct de vedere energetic, să-și genereze propria energie. ABB a pus în practică decenii de experiență pentru realizarea acestui proiect și nu s-a oprit aici, ci începând din anul 2019 a realizat deja 2 proiecte pilot pe care aș dori să vi le prezint, și anume fabrica din Lüdenscheid din Germania, această unitate ABB care s-a dovedit a fi un model de succes, a demonstrat că energia poate fi utilizată eficient prin gestionarea digitală a acesteia, cu o suprafață totală de 7300 de metri pătrați. Centrala solară care a fost implementată aici a furnizat 1190 de megawatts, energie curată și în zilele însorite este capabilă să alimenteze 100% din necesarul de energie al fabricii, reducând astfel emisiile de dioxid de carbon cu 681 de tone. Ideea ABB a fost nu doar să implementeze aceste idei în cadrul unităților sale, ci și să facă de fapt un proiect care să fie cu aplicabilitate generală, de la case inteligente, clădiri inteligente, transport și așa mai departe. Slide-ul acesta l-am lăsat în engleză, este de fapt ca o radiografie a acestui proiect din Germania, să vedem cum au reușit ca să ajungă la performanțele respective și vedeți, în afară de instalarea panourilor solare, s-au instalat un sistem de baterii, de storage, s-au instalat încărcătoare pentru vehicule electrice și sisteme de management și control al energiei în cadrul clădirii. Un alt exemplu, de fapt un al doilea proiect pilot, este cel din China, de la Beijing, tot într-o unitate ABB, într-o fabrică de echipamente de joasă tensiune, cu o suprafață totală de 24.000 de metri pătrați. Tot așa s-a instalat un sistem fotovoltaic pe acoperiș care asigură energia necesară clădirii. S-au instalat încărcătoare pentru vehicule electrice și sisteme pentru gestionarea energiei. Tot așa, în acest slide o să vedeți partea cu alb, sunt deja pași care s-au făcut în această direcție, s-au implementat deja, iar ceea ce este cu gri urmează să se implementeze în viitorul apropiat. Printr-un comunicat de presă dat recent, ABB și-a întărit ideea de angajament pentru a-și reduce propriile emisii, adică pentru a reduce emisiile de carbon până în anul 2030. Cum? În primul rând, flota ABB, care numără peste 10.000 de vehicule, va fi în întregime electrică până în anul 2030, iar în acest moment, ca un exemplu, aș putea să spun că ABB din Suedia a început deja să-și înlocuiască cele 700 de autovehicule din cadrul flotei să le facă electrice.
iar ABB din Marea Britanie s-a angajat ca să-și înlocuiască cele 500 de autovehicule până în anul 2025. ABB dorește ca până în anul 2030 să utilizeze 100% energie regenerabilă și un alt highlight aici ar fi că deja în anul 2020 23% din totalul energiei electrice utilizate de ABB a fost achiziționat ca energie verde certificată, fie energie electrică generată din propriile centrale fotovoltaice, cum ați văzut deja. Și un alt punct este eficiența energetică cu continuarea implementării sistemelor de management ale companiei. În prezent, peste 100 de site-uri ABB au implementat sistem de management al energiei, certificate extern sau sisteme proprii. În concluzie, la ABB, abordarea noastră a fost întotdeauna aceea de a căuta un echilibru între nevoile societății, mediului și economiei, cu integritate și transparență, pentru că scopul nostru final este de a crea o valoare superioară pentru toți stakeholderii noștri, pentru toți cei implicați. Vă mulțumesc! Îți mulțumesc, Monica, pentru aceste exemple care până la urmă, așa cum vorbeam și înainte de a începe intervenția live, pot fi transferate și la scară largă prin expertiza pe care voi o aveți în aceste practici. Mergem mai departe cu Laurențiu, dacă ești pregătit pentru a discuta despre strategia de sustenabilitate și din cadrul companiei Tetra Pak. Da, am oprit ecranul. Spuneți dacă se vede. Da, este în regulă. Ok. Da, acum dintr-o altă perspectivă, și anume din perspectiva industriei de ambalaje, o să împărtășesc un pic care sunt provocările și mai ales care sunt bunele practici pe care le deja aplicăm în piață, dar înainte de a trece la subiect, un pic despre Tetra Pak. Tetra Pak este, bineînțeles, o companie suedeză. Suntem în piață de mai mult de 70 de ani. În România suntem de mai mult de 20 de ani. Și de la momentul la care s-a înființat această companie, ne-am angajat în primul rând să facem un pachet care costă mai puțin decât ar trebui să coste în tot lanțul valoric și să aducă valoare în tot acest lanț valoric. Și acesta era un angajament pe care l-am luat prin anii 50, după care am extins un pic acest angajament, adaptându-le la nevoile pieții, la schimbările din piață, și am zis că angajamentul de a salva mai mult decât costă trebuie extins nu doar la pachetul Tetra Pak, dar mai ales la operațiunile pe care le avem, să le facem mult mai eficiente și mai ales la operațiunile clienților noștri, pentru a sprijini pe clienți să optimizeze aceste operațiuni și să livreze alimentele în condiții de siguranță și mai ales să le facă disponibile oriunde. Și acesta e angajamentul cu care lucrăm și în prezent. Tetra Pak este lider mondial în soluții de ambalare și procesare. Încercăm să ne adaptăm la nevoile pieții și bineînțeles că trebuie să considerăm mai ales impactul activităților noastre, impactul activităților clienților noștri asupra mediului. De aceea ambiția noastră, ambiție care se reflectă și în strategie, este de a livra cel mai sustenabil pachet pentru industria alimentară. Ce înseamnă asta? Înseamnă că trebuie în primul rând să înțelegem care sunt provocările în prezent, care vor fi provocările în viitor și care sunt acțiunile noastre, unde trebuie să accelerăm mai mult pentru a reduce impactul activităților noastre și ale clienților noștri asupra mediului și unde trebuie să dezvoltăm noi soluții pentru a accelera aceste soluții. Și plecând de la ce se întâmplă în lume, toți știm deja că populația lumii crește, mai puțin în România, în păcate în România trendul este invers, dar soluțiile pe care le dezvoltăm se aplică și în România și atunci, plecând de la nevoile unei societăți în dezvoltare, unei societăți
care crește. Aceste soluții le adaptăm pentru a răspunde nevoilor acestei creșteri a populației, pentru că presiunea asupra industriei alimentare se vede. Va trebui pe lângă faptul că va trebui să reducem impactul asupra mediului, va trebui să ne asigurăm că soluțiile pe care le dezvoltăm în același timp asigură și livrarea unor produse în siguranță și să ajungă la oricine care are nevoie de aceste soluții. Totodată vorbim de emisiile de gaze de seră, vorbim de faptul că tot mai mult exploatăm resursele fără a gestiona într-un mod responsabil. Vorbim tot mai mult de partea de reciclabilitate și în acest context și industria de ambalaje are un impact și un impact destul de semnificativ. Aproape 26% din gazele de seră sunt emise urmare a acțiunilor industriei alimentare și aici trebuie luate acțiuni și adresate într-un timp foarte scurt pentru a reduce. Vorbim de încălzirea globală și deja se vede mai mult în unele locuri, mai puțin în alte locuri, dar știm, este un fenomen care se întâmplă, se poate cuantifica cu impact asupra populației, cu impact asupra economiei și există totuși o limită pe care, dacă o depășim, efectele vor fi irreversibile. Și atunci, și din acest punct de vedere, trebuie acționat. Și vorbeam de reciclabilitate. Imaginea industriei de ambalaje este un pic afectată mai ales de ceea ce se întâmplă în lume și știm discuțiile despre plastic, oceanele poluate, râurile poluate, terenul poluat și cu toate eforturile industriei de a adresa aceste probleme, cu toate eforturile industriei de a acționa încă. Este o industrie unde se produce mult, există o nevoie foarte mare pentru aceste produse, dar acțiunile de a minimiza impactul sunt destul de timide sau, să zic, sunt la început și trebuie accelerat și din acest punct de vedere. Și mai știm totodată că din ce în ce mai mulți producători din industria alimentară și marile lanțuri de aprovizionare încearcă să găsească soluții mai apropiate de nevoia de a respecta mediul, mai apropiate de nevoia de a avea un produs care poate fi reintrodus în natură și atunci nevoia pentru un produs pe bază de provenit din plante, dezvoltat din plante, este din ce în ce mai mare. Și din punctul acesta de vedere, nevoia pentru materiale regenerabile și mai prietenoase cu mediul este în creștere și este din nou o nevoie pe care industria de ambalaje trebuie să o adreseze. Și ce mai știm este că și Tetra Pak dorește să dezvolte acest ambalaj, să devină cel mai sustenabil ambalaj din industria alimentară și a ne alinia mai ales cu directivele Uniunii Europene, cu nevoia de a proteja mediul prin a reintroduce acest ambalaj în mediu la sfârșitul lanțului de aprovizionare. Și acestea sunt niște fapte care le înțelegem. Înțelegem nevoia de a accelera unele acțiuni și acum câteva practici cum adresăm noi aceste nevoi și plecăm în primul rând de la înțelegerea acestor nevoi, luând în calcul tot lanțul de aprovizionare, luând în calcul tot lanțul valoric al produselor și mai ales ciclul de viață al unui produs. Și plecăm de la materiile prime. Tetra Pak are o politică de a aproviziona, de a se proviziona și de a avea parteneriat cu furnizori care gestionează în mod responsabil materiile prime. Asta în primul rând pentru a fi sigur că există durabilitate, sustenabilitate, în al doilea rând pentru a proteja biodiversitatea și a reduce cât mai puțin impactul asupra mediului. Ne asigură de asemenea că
în lanțul de producție și distribuție prin produsele noastre, atât ambalaj, dar mai ales dacă vorbim de echipamentele pe care le producem pentru această industrie, impactul asupra mediului este redus prin reducerea amprentei de carbon la clienții noștri și pe tot lanțul de distribuție și lanțul valoric. De asemenea, important este ca prin soluțiile pe care le dezvoltăm să ne asigurăm că produsele distribuite în piață sunt sigure din punct de vedere calitativ și mai ales ajută la reducerea risipei de alimente în lume și mai ales în România și mai ales partea de reciclabilitate. Încercăm ca produsele noastre să fie produse din materiale care sunt 100% reciclabile și pot fi integrate în acest circuit valoric. Având această privire de ansamblu, ce am făcut până acum și unde vom accelera acțiunile noastre? În primul rând, spuneam despre resurse gestionate în mod responsabil. Tetra Pak este prima companie din industrie care are certificare Forest Stewardship Council. Este o certificare care dovedește faptul că materia primă pe care o aprovizionăm provine din păduri gestionate responsabil și dovedește în același timp că acțiunile pe care le întreprindem nu afectează biodiversitatea, cum spuneam, nu afectăm solul pe care cresc și acesta în continuare furnizează materia primă necesară și mai ales reducem foarte mult impactul asupra mediului. În același timp, suntem prima companie care am introdus în conținutul ambalajului materiale care provin din resurse 100% regenerabile. Ceea ce facem este a înlocui materiile prime care sunt de natură fosilă, da? Din materii prime fosile, vorbim de petrol aici, cu materii prime care provin din plante, produse și transformate din plante. Și din acest punct de vedere deja accelerăm dezvoltarea, accelerăm lansarea astfel de produse pe piață, încă o dată pentru a reduce impactul asupra mediului. Legat de acest lucru, suntem la fel prima companie care am dezvoltat și lansat paiele de hârtie, începând cu iulie acest an, printr-o directivă a Uniunii Europene, producătorii din Uniunea Europeană nu vor mai putea pune pe piață paie de plastic, iar aici este un efort pe care îl facem împreună cu clienții noștri, mai ales de conștientizare a consumatorului de ce facem această schimbare și cum sprijină această schimbare reducerea amprentei de carbon și protejarea mediului. În același timp, ca și alternative, accelerăm identificarea de soluții noi și de materii prime noi pentru procesul nostru de producție. Cum spuneam, încercăm să mutăm tot ce înseamnă produs care provine din materie primă fosilă, petrol, cu produse care provin din materie primă pe bază de plante și ceea ce facem noi este să lăsăm carbonul în pământ și în schimb să gestionăm responsabil acele materii prime care ne ajută să absorbim mai mult carbon, ne ajută să le introducem, le includem în procesul de producție și la sfârșitul vieții, ciclului de viață, pot fi reutilizabile, reciclabile, cu un impact minim asupra mediului. Zero emisii este un angajament pe care ni l-am luat. Deja facem pași importanți către acest angajament. Ne-am propus ca până în 2030 tot ce înseamnă operațiuni Tetra Pak să avem zero emisii. Deja am ajuns folosim foarte multă energie regenerabilă în procesul nostru de producție. Suntem undeva la 69% în prezent, iar până în 2030 ne dorim să ajungem la 100%.
Iar până în 2050, împreună cu partenerii noștri, vrem să avem 0 emisii pe tot lanțul valoric. Este un proiect destul de important, este un proiect care accelerează și este un proiect care necesită investiții mari, dar angajamentul nostru este de a atinge aceste cifre conform acestui grafic. Și, bineînțeles, n-am putea face acest lucru fără parteneriat. Parteneriat înseamnă tot ceea ce dezvoltăm noi ca soluții să sprijine atât partenerii noștri, cei care produc materii prime, cei care ne ajută la a gestiona și a transporta aceste materii prime de la sursă către fabricile noastre, dar mai ales de a sprijini clienții noștri în procesul de producție, pentru a reduce consumul de energie, pentru a reduce consumul de apă, pentru a reduce amprenta de carbon, mai ales în partea logistică, prin a utiliza cât mai mult spațiu din camioane și a utiliza cât mai mult spațiu pe tot lanțul de aprovizionare. Vorbesc aici de rafturile marilor magazine și avem în vedere tot lanțul de la gestionarea materiei primă până la momentul la care produsul ajunge la sfârșitul vieții și este reintrodus în circuit, prin a face acest produs 100% reciclabil și a putea, cum spuneam, avea un impact minim asupra mediului. Acestea sunt activitățile pe care, spuneam, unele le-am dezvoltat deja, cu unele accelerăm implementarea, iar ideea este de a reduce cât mai mult efectul activităților noastre, activităților clienților noștri și pe tot lanțul valoric asupra mediului. Mulțumesc! Îți mulțumesc, Laurențiu. Practic ai încheiat seria de prezentări. Să urmați o scurtă intervenție de dezbateri pentru fiecare dintre voi, evident, dacă veți dori să răspundeți. Laurențiu, aș rămâne la tine pentru că această chestiune a reciclării, colectării ambalajelor este un subiect sensibil în România. Acum, sigur, voi faceți parte dintr-o companie care, culmea, are această legătură și cu Suedia, care spuneam că are chiar o rată de reciclare de 99%. Cu siguranță că aduceți exemple de bune practici și de acolo, dar în același timp bănuiesc că este foarte greu pentru România să țină pasul cu celelalte țări unde există un sistem de colectare selectiv și cât de mult vă afectează pe modul de gestiune și de eficiență de producție acest lucru. Ne afectează pentru că România este, din păcate, un pic în urmă cu implementarea tuturor normelor de bună practică, directivelor Uniunii Europene, legislației Uniunii Europene. Și atunci încercăm să sprijinim, încercăm să venim cu bune practici. Avem parteneriate atât cu clienții noștri cât și cu organizații non-guvernamentale. Însă aici este nevoie de ajutorul autorităților pentru a accelera implementarea acestor procese, până la urmă este vorba de un proces, pentru a conștientiza mai mult nevoia de a selecta colectiv, pentru a conștientiza mai mult ce înseamnă reciclare a acestor produse și responsabilitatea pe ansamblu, nu doar a companiilor sau a celor organizații care pun pe piață aceste produse, ci aici trebuie contribuția tuturor părților implicate, plecând de la autorități până la consumatorul final. Este dificil, se fac pași mici în momentul acesta, dar vedem o schimbare și vedem o schimbare spre bine, doar că trebuie un pic să accelerăm și să conștientizăm de ce facem lucrurile astea. Și vorbind de colectare selectivă, Andrei, clădirile pe care voi le gândiți au din momentul zero acest sistem de colectare selectiv implementat și, practic, angajații din România, neavând un sistem acasă sau în alte contexte, iată că la birou pot face acest lucru. Nu e deloc de neglijat acest aspect. Pe de altă parte, veniți cu această soluție logistică, dar și de conștientizare.
cât de bine este primit. Probabil ați urmărit și răspunsul celor care trăiesc, să spunem așa, aproape o zi întreagă în clădirile voastre. Păi s-a menționat mai devreme mentalitatea, adresarea acestei schimbări de mentalitate. E cea mai mare barieră astăzi. Oamenii sunt încurajați, dar cumva văd că nu se întâmplă nimic din partea autorităților concret despre progres și rapid. Și atunci există cumva o lipsă de motivație pentru oamenii ăștia, dar semnalele din clădire, atunci când merg jos cu o caserolă de sticlă, să-mi iau mâncarea în loc să accept cutia aia de plastic în care să mănânc, sunt foarte bune. La modul că m-au oprit oamenii din clădire, nu ne știam și așa mai departe, nu știau că lucrez neapărat pentru compania aceasta și mi-au spus, da, cum faci, le ai aici, ți le-ai cumpărat și așa mai departe. Prin puterea exemplului se schimbă lucrurile, oamenii sunt încurajați, văd, dar ar trebui să nu ne pierdem motivația și acasă poți să reciclezi selectiv. Poți să te duci să strângi sticle, să le duci la sticle. Poți să faci asta, iar după un an de trăit în Stockholm, am învățat să-mi schimb obiceiurile. A ajutat foarte mult, a accelerat procesul. Și în continuare pot face asta aici, dar e muncă de depus acolo. E un efort substanțial și constant în direcția asta. Și e nevoie ca prietenii să-și facă aceleași schimbări de atitudine și familia și așa mai departe. Și step by step sperăm că vedem progresul ăsta accelerat. Deci e nevoie de conștientizare, de schimbarea mentalității și a comportamentului și de un efort susținut în menținerea lui. Nu doar de... pașii, da. Și evident urmărit pe change management curve, să știm unde ne aflăm și să nu ne pierdem focus. Per, I have a question for you because you have presented at the beginning of our event some solutions for Romanian marketing and for market and for the international market. So the question is if companies are prepared for your solutions, for your electric vehicles, how is the market responding to your solutions now? Well, it's a very good question, first of all, and I think from my point of view, it's still very new, and people are not really aware about that we actually have all these products available. And I was in Constanta the other week, and I had a dialogue with a customer down there, and he wants to have the trucks. So there is starting to be a pull from these electrical trucks. At the same time, I need to also address let's say the society and so on, because we have solution available today that will cover the long haul as well with the LNG trucks, but we don't have the network for refilling stations. And also when it comes to the electrical units, we don't have the charging network for the trucks today either. So it's a little bit of pull and push here in how to move it forward, because we will be able to cover quite a big part of the transport with electrical trucks, but then we also need the infrastructure, not only at the customer sites, but also possibility inside the cities to not only charge the cars, but also charge a truck, which is a little bit, you need a little bit more power in that sense. So are you working with the local authorities in this in resolving this aspect, or? We are approaching the Swedish embassy and trying to get them to support us. And I know that I have the support from the Swedish embassy. And we are actually just recently been invited to some meetings related to the same and so on. And I know there are a lot of things in the pipeline, but we have not seen the real action yet, if I say so. Mm-hmm. So the logistics is different for the trucks than the small cars, for the electric cars is the same? I can take example. You have in Kaufland, for example, you have a certain type of charging, okay, where you can put charging the car. It's very easy to enter into with a car, but it's very, very difficult and almost impossible if it is underground parking to enter with a truck. So that is one restriction. So you need special
places. As well, you also need different type of charging capacity, because the amount of battery on a truck is so much bigger than compared to a car. So you need more power to be able to not to take the long hours during the nighttime. The infrastructure is not there, so then we need to, together with the customer, look at the total solution. We need to look at, okay, what is in the depot at the customer site, and maybe somewhere on the route they have. Maybe we can put up for when the driver has a lunch break, and you can charge up, and maybe you will reach up to 70% capacity with a quick charger at that site, and then you will be able to make the full tour during the day, and then you can charge at the customer depot in the nighttime. I understand. So there is a different structure, that network that that you need. Okay. Yeah. There is a lot of work to be done. Thank you, Per. Mulțumesc tuturor invitațiilor de astăzi. Mulțumesc Ambasadei Suediei la București pentru că a facilitat această întâlnire și am putut să vedem exemple de bune practici de la companii din Suedia. Întâlnirea de astăzi este înregistrată, poate fi urmărită și după ce se încheie. Așadar, e posibil să urmeze și alte întrebări. Ținem aproape pentru o comunicare continuă. Vă mulțumesc încă o dată pentru prezență. Prin acest eveniment am încheiat și seria de evenimente dedicată Săptămânii Verzi Europene, dar evenimentele Gherila Verde continuă și sper să rămâneți aproape de noi. Vă mulțumesc, la revedere și numai bine! Mulțumim și noi! Mulțumim de invitație, la revedere!